Reparații, servisare, depanare, fotolii de masaj, scaune de masaj, Masato și orice fel de scaun de masaj. Dacă aveți probleme cu partea de electrică, electronică, placa de bază, calculatorul, programul, orice de la scaun de masaj, vă pot ajuta cu reparații electronice, electrice și electronice în general. Mai puțin cu partea mecanică, că nu am rotițe sau foarte greu să vă fac rost de ceva curele. Dar dacă aveți probleme cu electrica, electronica și softul de la scaunele de masaj, vă pot da o mână de ajutor. Dacă nu mai pornește, dacă nu se mai aprinde, dacă nu mai ia comenzi, dacă s-a blocat într-o anumită poziție, asta pot să vă repar, să vă fac să meargă. Reparații electrică, electronică și câteodată și chiar și soft sau pneumatică. Vă pot ajuta cu repararea chiar și a pneumaticii. Pot să vă ajut să mai schimbăm câte un furtun, câte o electrovalvă, câte ceva. Cu relipirea pungilor care se umflă, a camerelor, sau cum vreți să-i spuneți, bășicilor, oricum vreți să-i spuneți, care vă strânge la picioare, la mâini, care se umflă la spate. Orice problemă de natură electrică, electronică, în general electrică și electronică, reparația plăcii de bază, reparația sursei, reparația calculatorului, cu asta vă pot ajuta. Dacă ai un scaun de masaj, fotol de masaj, pat de masaj, pat electric, scaun electric, care nu vrea să mai meargă, care nu vrea să mai pornească, care nu vrea să mai funcționeze, care dă eroare, care dă erori, care intră în avarii, care nu te ascultă, pot să-ți dau o mână de ajutor cu repararea lui. Eu sunt un om calificat, care am 25-26 de ani de experiență în reparația electrice, electronice și multe școli și multe diplome. Spre diferență de, mai zic, eu am făcut un liceu de electronică, facultate de electronică, post-universitare de și tot așa, și cursuri peste cursuri, chiar și de electrician am făcut. Și pasiunea, dragostea mea, ce îmi face mie plăcere, în afară că poate îmi câștig câteodată existența din reparația electrice și electronice, dar pentru mine este o mare bucurie să vă pot da o mână de ajutor, să vă pot readuce la starea de funcționare obiectele astea. Tot ceea ce ține de automatizare, tot ce ține de electrică, electronică, vă pot ajuta. Și ce să vă zic? Sunt un om care zilnic învăț lucruri și încerc să vă ofer servicii din ce în ce mai calitative, cu piese și scule din stoc. Adică eu nu sunt omul care să zică: hai domne, dă și mie niște bani că o să mă duc eu și o să cumpăr și o să vin vreodată la tine înapoi, cum fac unii și alții, am auzit că fac unii. Și nu mai vin niciodată înapoi. La mine nu vă costă nimic până când nu funcționează. Nu trebuie să dați niciun avans. Dacă v-ați săturat de oameni care vin doar să zică: domne, dă și mie niște bani de vizualizare, de taxă de analiză, de cercetare, de deplasare, Dacă te-ai săturat de oameni care cer bani gratis așa și au făcut o afacere doar din a veni și a cere bani pe vizualizare și să zică că da, e defect, dă niște bani,
nu le mai dați bani. Poate s-or stârpi vreodată oamenii ăștia care se deplasează doar ca să ceară niște bani de deplasare. Și nu puțin. De câte ori ați dat pentru mașini de spălat, pentru orice alte echipamente, bani la oameni care nu v-au rezolvat problema și v-au cerut niște bani și mulți bani doar pe faptul că au venit la dumneavoastră și s-au deplasat până la dumneavoastră. Și la câți? De câte ori a venit cineva la un frigider ca să vă zică că e defect și să vă ia 150 de lei, nu știu, mai mult, 200 de lei, să vă zică că nu știu ce are și nu poate să-l facă, dar bani v-a luat pe vizualizare, pe analiză, pe deplasare. Și tot nu va rezolva problema. Nu mai dați niciodată în viața dumneavoastră bani celor care nu vă rezolvă problema, nu mai dați bani înainte să-și cumpere piese, pentru că ce fel de specialist, profesionist, cu ce fel de experiență este omul respectiv dacă nu are bani să cumpere obiectul pe care îl repară, tot obiectul, să ducă să-și îl cumpere nou de la magazin. Ce fel de om este omul respectiv? Înseamnă că n-a făcut nimic în viața asta, n-a reușit să facă. Așa că dați-le bani doar după ce sunteți fericiți și mulțumiți de treaba făcută și ați făcut foarte multe probe, foarte multe teste la obiectele tămăduite, resuscitate, înviate, recondiționate, restaurate, înviate de morți readuse la viață. Da, dați-le bani, nu zic chemați-mă pe mine, dar încercați să le mai cereți și dumneavoastră o diplomă, cereți-le un portofoliu de lucrări, cereți niște videouri, să vedeți și dumneavoastră dacă cumva omul respectiv a mai readus la viață scaune de masaj, paturi de masaj, fotolii de masaj sau dumneavoastră sunteți primul cobai pe care încearcă să își facă mâna și să învețe meserie pe marfa dumneavoastră, el fiind știind sigur de când a plecat de acasă că o să-l distrugă și pe al dumneavoastră, dar el vine ca să facă experimente și să capete experiență pe scaunul dumneavoastră, nemai reparând în prealabil niciun scaun de masaj, niciun fotoliu, niciun echipament. Cereți și dumneavoastră un portofoliu de lucrări. Uitați-vă, are omul respectiv, nu știu, 300 de utilaje, echipamente, mașinării, aparatură mai sofisticată, înviată de morți readusă la viață, are un portofoliu, are ceva recomandări de la cineva care îl certifică că, da, domne, mi-a readus la viață, eu sunt cu firma din locul ăsta, mi-am reparat mașina